Bă, să moră cât de ușor poate să fie. Mă bucur, fratele meu. Păcat E că nu bine că sunt... îți place. E, acum așa, vedem. Bă, iată de Caterin, că dacă am cop help, ăsta e ușor, frate. De asta, că dau cop H și dau odată viteză 50, după dau CL și după îi dă confiscate din prima, îi dă bindu cu că a fost confiscat 3 ori sau câte e și după... Mamă, uite pe bulangii. Ah, ce prost. Tam tiri di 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 di, tiri